Pentru frumoasele mele balanțe, dragii mei, pentru cei care știți că aveți ascendentul în balanță sau balanța în casa 1, iar dacă nu vă cunoașteți ora nașterii și harta natală și doar știți că sunteți născuți în zodia balanță, puteți să ascultați. Na, poate vă servește la ceva această informație sau aceste informații, mai bine zis. În ceea ce vă privește pe voi, la voi se activează, dragii mei, casa 2, casa 8, da, vorbim aici despre Taur, Scorpion, care reprezintă axa valorilor și a resurselor, resursele tale cu resursele celuilalt, pot fi resurse materiale, spirituale, emoționale, nu contează, și axa creativității, casa 5, casa 11, da. În ceea ce privește luna nouă din Taur, la voi, sămânța pe care o puteți planta aici, în casa a 8-a, atenție, vorbim despre o intenție pe care o poți avea în această perioadă. Se spune că plantarea unei semințe este intenția ca după ceva timp să culeg un rod. Da. În momentul în care plantăm o intenție în casa 8, casa 8 reprezintă casa transformării, a morții și a transformării, să spunem așa, a schimbărilor interioare profunde, a terapiei, de ce nu aici putem să facem terapie profundă în casa 8 cu noi înșine, cu propria noastră fațetă obscură, care în cazul vostru este taurul, adică fațeta obscură pe care tu nu vezi că o ai sau poate știi că o ai, însă o ții ascunsă pentru că ți este rușine de acea fațetă ascunsă. Putem să vorbim aici despre foarte multă încăpățânare, fixism, poate fi lene pe alocuri sau pur și simplu inerție, stau pe loc, nu fac nimic, este o fațetă obscură. Uh, Confortul, zona de confort este din nou o parte negativă în anumite momente, bineînțeles, că stai așa și pierd timpul degeaba. Deci sunt anumite lucruri. Comoditatea poate fi, de ce nu, taurul poate vorbi despre comoditate, pentru că taurul este întotdeauna axat să caute o zonă comodă și atunci toate aceste fațete obscure, e ca și cum se spune, plantează intenția să intri în acel interior profund în care să contactezi cu această zonă obscură a ta ca să poți să o faci vizibilă în tine, să conștientizezi toate aceste lucruri și să nu cazi mereu și mereu în același cerc în care să cazi în acea comoditate sau, da, tot ce am zis până acum, da. uh, Posesivitatea ta se află aici, în această casă, când vorbim despre taur, încăpățânare, posesivitate, acumulare, gelozie. Da, mi-am scris aici ca să nu pierd firul, că dacă nu, sigur mă duc pe cărări. Um, Pasivitate și, după cum am spus, lene pe alocuri. Așadar, aveți posibilitatea să plantați acea intenție de a vă elibera de aceste comportamente, să le numim într-un fel sau altul. Casa 8 are legătură și cu traumele. Traumele, taburile pe care le ținem ascunse și cu care nu vrem să intrăm în contact. Iar acum este începând cu luna nouă din Taur de pe 27 aprilie până la jumătatea lunii mai ține această configurație, avem, de ce nu, aveți posibilitatea să plantați acea intenție care să vă pună în contact direct cu, inclusiv cu traumele și taburile. Taburile sau traumele pot avea legătură cu corpul tău. Taurul reprezintă fizicul nostru, să spunem așa, sau corpul. Nu știu, poate ai traume legate de corpul tău în care ți s-a spus de-a lungul vieții, toată lumea spunea, nu știu, ești gras sau ai nasul mare sau ești urecheat, habar n-am, tâmpenii de genul ăsta care ni se spuneau la toți, da. Orice lucru spus în legătură cu corpul tău, poate că în tine a activat o traumă sau a format o traumă într-un fel sau altul care te-a afectat de-a lungul vieții. Și aici, și bineînțeles că probabil îți produce, nu știu, rușine sau
Da? Îți este rușine cu o parte a corpului tău, pentru că acolo ai o traumă. Dacă vorbim despre tabuuri, tabuurile pot fi legate de sexualitate. De ce? Casa 8 este în origine casa Scorpionului, guvernată de Pluto și vorbim într-adevăr de tabuuri legate de sexualitate, de uh, dorințe sexuale. Cu taurul aici ar putea să fie dorințe sexuale hedoniste. Taurul pe negativ, să spunem, sau nu neapărat pe negativ. Taurului se spune că este nu a persoanelor taur, ci a energiei arhetipale taurine. Este hedonist, pentru că este guvernat de Venus și Venus este zeița plăcerii și a iubirii. Așadar, când vorbim despre plăcere în ceea ce privește taurul, taurul se mișcă din plăcere. Când vorbim despre zona sexuală sau despre tabuuri sexuale, vorbim despre, nu știu, anumite lucruri care îți plac din punct de vedere sexual și nu le știe nimeni, pentru că nici măcar tu nu le recunoști, că ți-ai dori să faci anumite lucruri din punct de vedere sexual și poate nu le faci din cauza faptului că, după cum am spus, ai traume legate de ești gras, ai nasul mare sau ești rechează, nu știu, habar n-am, chestii de genul, în care, bineînțeles că în tine aceste lucruri rămân supreși, da? Și acum ai posibilitatea să plantezi intenția de a contacta cu toate aceste lucruri ca să le eliberezi. Nu ai de ce să mai stai să te tragă în jos această casă a opta, necontactând cu toate aceste lucruri care zac în tine și, de fapt, te împiedică să treci mai departe la un alt capitol al vieții tale, da? Pentru că toată roata zodiacală este o evoluție, da? Fiecare casă în parte ne vorbește despre încă un pas de evoluție pe care trebuie să îl facem. Așa că am vorbit peste ceea ce am scris aici, însă, acum, Taurul ne vorbește și despre senzualitate, de aia spun plăcere, senzualitate, sexualitate, hedonism, tot ce are legătură cu tabuuri din punct de vedere sexual. Care, atenție, poate tu nu ai o viață sexuală împlinită din cauza acelor lucruri pe care nu ți le oferi. Le ții latente în tine, dorințe sexuale pe care tu nu le explorezi din cauza că ți se pare rușinoase și aici este vorba despre lipsa unei sexualități satisfăcătoare, probabil pentru unii dintre voi din cauza faptului că nu contactați. Este un bun moment să pui acea sămânță de intenție. Investește cumva, îmi vine să spun, energie pentru că trăim alte timpuri, dragii mei. Nu mai trăim în secolul 15 în care să nu avem voie, de exemplu, da? Să ne placă, nu știu, același sex. Pentru că sunt aici în casa, o poate fi. Doamne, îmi plac eu sunt femeie, îmi plac femeile. Sunt bărbat, îmi plac bărbații sau, nu știu, îmi plac ambele. Deci aici sunt anumite lucruri care în secolul în care trăim sunt acceptate, nu mai sunt. Bine, nu știu în societatea din România ce se întâmplă sau în alte zone pe unde sunteți, dar nu aveți de ce să mai stați ascunși. Eu nu zic aici că sunteți homosexuali toți, dragii mei, să nu o luăm pe cărări, da? Să ne înțelegem. Alte anumite lucruri din punct de vedere tabuuri sexuale pe care le ai, pe care tu știi că există în tine, ți-ai dori să practici o anume uh, chestie și nu o faci. Da? Tensiunea în ceea ce vă privește vine de la Lilith. Lilith care se află în casa voastră a doua, aici în Scorpion, Scorpionul pe casa a doua, care cere de la tine să te valorezi. Casa a doua are legătură cu valorile tale personale, cu autostima ta, cu resursele tale și așa mai departe. Când vorbim despre valoare, vorbim despre a te valora pe tine. Trup și suflet, dacă vrei, da? Aici se află viața, aici se află moartea, se află ceea ce te omoară, inconștient, și aici se află viața. Atât timp cât tu începi să te valorezi din punct de vedere a faptului că ești persoană, da? Te-ai născut, ești o persoană, valorează-te.
Atât fizic cât și emoțional. Pentru ce? Pentru a-ți recupera autostima, pentru că aici avem tensiune între aceste două case, după cum am zis. Casa a doua ne vorbește și despre cum să ne gestionăm resursele interioare și exterioare. Iar cu Scorpionul, pe casa 2, mai ales cu Lilith, gestiunea acestor resurse trebuie să fie emoțională, adică din nou vorbim despre contact emoțional. Intră în contact cu tot ceea ce respingi în corpul tău, pentru că în origine casa 2 îi aparține Taurului, aici ca și cum le ai invers tu, da? Deci în origine casa 2 aparține Taurului, în origine casa 8 aparține Scorpionului. Și aici vorbim despre trup și suflet, da? În momentul în care tu intri în contact cu ceea ce respingi la tine, atât fizic cât și emoțional, și pur și simplu încerci să controlezi, pentru că atât Taurul cât și Scorpionul au puterea de a controla, se autocontrolează, controlezi ca să ce? Ca ceilalți să nu poată vedea luptele tale interioare. Lilith aici îți cere autenticitate. Da? Lilith îți spune, fii sincer cu tine, nu mai reprima, nu mai ascunde, nu mai controla, fii autentic. Ai câteva kilograme în plus, nu contează, șarmul tău, de exemplu, nu stă în câteva kilograme în plus. Ai, nu știu, orice alt defect pe care tu îl vezi ca defect la tine, nu te mai fixa pe asta. Mai departe, ce mai avem aici? Marte. Marte se află în casa ta 11. Casa 11 este o casă a grupurilor de persoane, să spunem așa, și aici e posibil unii dintre voi să simțiți o presiune exterioară în legătură cu voi, corpul vostru și cum simțiți voi și tot ce am spus până acum. Tensiunea este din partea celorlalți. Aici ca și cum te interesează foarte mult părerea celorlalți. Ce spune lumea despre tine, da? Aici ar trebui să treci la acțiune. Marte în casa 11 e ca și cum treci tu la, nu la atac, pentru că cu Marte putem să atacăm foarte mult, însă este vorba de apărare. Să nu uităm în introducerea acestui material astrologic, am spus că Marte poate vorbi despre atac, dar poate vorbi despre protecție sau apărare, da? Apără-te, protejează-te de acele persoane care te atacă gratuit, cum zic eu câteodată. Dar în același timp, cu leul aici, pentru că energia leului este o energie de vizibilitate, mă arăt, adică e ca și cum Marte te invită să ai curaj, să te arăți, să te expui așa cum ești. Exemplul cel mai simplu pe care pot să-l țin în continuare este ceea ce am zis. Ai câteva kilograme în plus și te deranjează, nu contează. Sunt multe persoane care au foarte mult șarm și dacă au câteva kilograme în plus. Ai o problemă de autostimă, da, vorbește despre ea. De ce nu vorbitul? Pentru mine vorbitul este terapie. Eu fac terapie vorbind cu voi, fac terapie cu mine, da? Vorbind aici cu voi. Arată-te, expune-te, protejează-te, limitează acele persoane care vorbesc sau te atacă gratuit, da? Pune-le limite, învață să pui limite. Cu Marte putem să învățăm să punem limite celor care ne atacă. E ca și cum aici luptă să fii văzut, luptă sau luptă pentru a te face văzut, mai bine zis. Văzut, auzit și apreciat așa cum ești. Nu mai sta ascuns aici cu toate acele dorințe
din tine. În opoziție îl avem pe Pluto care se află în casa ta a 5-a. Casa 5 este casa creativității și a ego-ului, de ce nu? În origine îi aparține leului, iar vărsătorul pe care tu l-ai pe casa 5 aparține casei 11, să spunem așa. Și aici e ca și cum Pluto în casa 5 îți spune să renunți la nevoia de a fi aprobat. Cu tot ce se află în casa 5, la fiecare dintre noi, pe harta noastră natală, aici se află dorința noastră de a fi aprobați, valorați, aplaudați, de ce nu, da? Și Pluto vrea să schimbe asta la tine. Tu nu ai nevoie de aplauzele nimănui, nu ai nevoie de aprobarea nimănui să-ți spună că ești frumos, că ești înalt, că n-ai urechile mari, că n-ai câteva kilograme. Nu. Încearcă să nu te mai alimentezi, să nu mai cauți aprecierea celorlalți, da? Ci învață să te valorezi pe tine întâi, recunoscându-ți tot ceea ce simți pe interiorul tău, dorințele tale cele mai ascunse care se află în casa 8, recunoaște-le, acceptă-le, iubește-le, de ce nu, da? Și nu mai căuta niciun fel de aprobare. Asta este munca pe care balanța ar trebui să o facă pentru ea însăși, începând cu această lună nouă din Taur, de pe 27 aprilie până la jumătatea lunii mai. Pe 12 mai avem luna plină în Scorpion, care din nou vorbim că se activează această casă autostimei, a valorii personale, da? Probabil vei simți presiune în ceea ce privește partea materială. Casa 2 este și casa valorilor materiale, da? Banii, proiectele noastre și așa mai departe. Poate unii dintre voi poate puneți prea mult preț pe ceea ce aveți, pe ceea ce dețineți, pentru că în casa 2 deținem lucruri materiale, deținem mașini, case, habar n-am, terenuri, nu știu, ce vrei tu, ce deții tu, mobila din casă, da, și așa mai departe. Poate pui prea mult preț pe ceea ce ai material sau palpabil sau fizic în viața ta. Și e ca și cum ori pui prea mult preț, ori nu pui deloc aici. Pentru fiecare dintre voi poate fi diferit. Însă, poate nu valorezi ceea ce ai sau nu valorezi ceea ce poți avea. Casa 2 este casa resurselor noastre interioare. Tu având Scorpionul acolo, resursele tale interioare sunt foarte, foarte profunde și pot să fie emoționale, da? E ca și cum intră în contact, explorează-te pe interior pentru a găsi resursele. Scorpionul înseamnă putere. Ai foarte multă putere, cum spun, e ca și cum ai fi un diamant în brut, în momentul de față încă nu ai ajuns să faci banii sau să obții acea avere, dacă vrei, da? Pe care ți-o dorești probabil, ai toate șansele să o faci, însă vorbim aici despre faptul că tu încă nu ai contactat cu resursele tale cu adevărat. Da. Investighează-te pe interior și vezi de ce ești capabil, pentru că aici putem să vorbim despre pe pozitiv, Scorpionul poate vorbi despre psihologie. Este un semn, un arhetip sau o energie psihoterapeutică, da? Atenție! Poate avea legătură cu asta. Ar putea să aibă legătură cu, fiind în opoziție aici, ceea ce tu nu accepti despre tine, poate fi vorba despre sexologie, de ce nu, da? Așadar, dragii mei, resursele tale interioare sunt foarte profunde, emoționale, intime și în tine zace un diamant pe care tu încă nu l-ai descoperit. Caută-l.
Toată munca pe care trebuie să o faci în această perioadă sau ar fi bine să o faci, te poate duce să contactezi cu adevărat cu acele resurse care zac în tine. Pe 25 mai, Saturn intră în berbec și tu ai berbecul în casa a 7-a. Casa 7 este casa relațiilor, este relații de tot felul, da? Vorbim aici despre relații apropiate, colaboratori, parteneri de viață, nu știu, persoanele cu care tu ai o relație apropiată, da? Nu vorbim despre vecini, ca în casa 3. Vorbim despre o relație apropiată de colaborare, într-un fel sau altul, da? Iar Saturn, în casa a 7-a, în casa relațiilor, cere disciplină, va cere disciplină și compromis. Dacă ai o relație de cuplu, aici vorbim despre faptul că dacă până acum ai idealizat această relație, pentru că atât semnul berbecului cât și Neptun, care se află în casa 7-a, ne vorbesc despre idealizare. Dacă tu ai idealizat acea relație sau acel partener, Saturn vine și îți arată o realitate din relațiile tale, da? Și îți va arăta dacă există sau nu reciprocitate. Casa 7 este o casă în care noi trebuie să fim, să existe reciprocitate, da? Așadar, cu berbecul pe casa 7-a putem să vorbim aici, bineînțeles, pe negativ, putem să vorbim despre egoism. Acum, egoism, individualism. Acum, ori tu ai un partener egoist, ori tu ești cel egoist, pentru că axa 1-7 și orice axă suntem opusuri complementare, da? Aici vorbim despre proiecție, atât din partea ta cât și din partea celuilalt. Este o axă în care ne proiectăm unul în celălalt, da? Oglinzile suntem, eu sunt oglinda ta, tu ești oglinda mea și atunci depinde, pentru fiecare poate fi diferit. Însă, cu berbecul în casa 7-a e complicat să vorbim despre reciprocitate, pentru că energia berbecului nu că ai tu un partener berbec, ci pentru că energia arhetipală a berbecului este de individualism, de egoism și așa mai departe. Este pentru eu, pentru mine, mie să-mi fie bine și așa mai departe. Da? Iar cu Saturn, care cere disciplină, compromis și asumare a relației sau asumarea unui comportament egoic, da? Putem să vorbim despre autodisciplină, da? Este cumva Saturn cere autodisciplină, atât din partea ta cât și din partea partenerului sau a partenerilor cu care, a colaboratorilor cu care tu um, ai tranzacții aici în casa 7, da? Până când tu nu vei fi cel care se compromite întâi și întâi cu el însuși, nu te vei putea compromite cu adevărat într-o relație, trebuie să înțelegem, da? Nu putem să avem o relație de compromis dacă eu nu sunt, nu mă compromit cu mine, cu dorințele mele, cu ceea ce eu vreau. Și aici avem tensiune, tu nu ești în pace sau nu ești împăcat cu ceea ce cu adevărat îți dorești în această viață, da? Acum poate fi și invers. Până tu nu-ți dai seama că poate dacă ai o relație, hai să spunem, cu un partener egoist, violent, pentru că trebuie să înțelegem că berbecul poate vorbi despre agresivitate. Dacă tu ai o relație cu un partener sau tu ești cel care ești agresiv și așa mai departe, că se poate întotdeauna, da? Ce facem este că ne polarizăm sau proiectăm, da? În celălalt. Când vorbim despre agresivitate în relații, Saturn vine cu cu ordine, pardon, nu cu liniște, cu ordine și disciplină, da?
vine și vă zice, într-un fel sau altul, vă pune limite. Tu trebuie să înveți să pui limite în cazul în care celălalt este agresiv. Saturn obligă într-un fel sau altul să pui limite sau să vă puneți limite unul celuilalt, cel care nu este agresiv să-i pună limite celui agresiv, da? Sau invers. Dacă tu ești cel agresiv, ți se vor pune limite, ca să ne înțelegem. Cam asta este energia din punct de vedere al relației cu un partener egoist, narcisist, agresiv, violent și așa mai departe. Saturn poate fi o figură de autoritate, din nou putem să vorbim de figuri de autoritate care vin și obligat, forțat, va scoate din viața ta, ori te va scoate pe tine din viața celuilalt dacă tu ești cel agresiv și așa mai departe, da? Poate fi și asta. Nu am de ce să neg că ar putea să fie și așa ceva. Bun, pe 27 mai avem lună nouă în zodia Gemenilor și la voi Gemenii vă cade în casa a noua, casa filozofiei, de viață și așa mai departe. Din nou vorbim despre o sămânță de intenție pe care o poți planta în legătură cu o nouă filozofie de viață pe care poți să ți-o construiești, să zicem așa, de acum înainte. Vorbim despre o deschidere mentală, pentru că arhetipul gemenilor este mental, o deschidere mentală din punct de vedere al unei noi viziuni de viață, cu curiozitate. Să fim curioși, da? Să începeți să fiți mai curioși în a capta informații din alte filozofii, de ce nu, din alte culturi, din alte țări și așa mai departe, sau religii, da? Poate fi și asta. Inclusiv vorbim despre două căi de explorare pe care poți, bineînțeles, să plantezi acea intenție. Adică, fie începi studii, casa nouă se ocupă cu studii inclusiv facultate sau așa, nu neapărat să fie bătut în cuie fizic să mergi la facultate, însă poate fi. Așadar, două căi. Studii de tip filozofic, psihologic sau spiritual religios, fie cea de-a doua cale este călătoria interioară pentru a vedea în tine după ce tip de viziune de viață te-ai ghidat până acum și plantezi acea sămânță de intenție care te poate ajuta ca pe viitor, da? În viitorul apropiat, după 6 luni de zile, dacă plantezi această intenție, vei putea să culegi anumite roade care să te ajute ca viziunea ta de viață să fie mult mai amplă, să fie mult mai viața trăită cu un anume sens, pentru tine să aibă un anume sens sau un sens diferit decât l-a avut până acum. Cam asta este ceea ce eu pot să transmit pentru voi. Nu mai am altceva, dragii mei. Vă pupăcesc și ne vedem data viitoare. Ciao!